Bună dimineața! Ne apucăm rapid de rândul 11. Am ridicat rândul cu 3 ochiuri de lanț care ține loc de piciorul mare și vom face încă 4 piciorușe mari. Unul aici, unul în ochiul de lanț, cum s-ar spune, din rândul anterior și câte unul în fiecare picior care vine. Facem 5 ochiuri de lanț. Cinci piciorușe mari. Trei ochiuri de lanț. Cinci piciorușe mari. Deci, practic, se repetă ce am avut în rândul anterior. Două ochiuri de lanț. Unde avem picior mare, facem picior mare. Și acum facem 5 ochiuri de lanț. 6. Și aici vom lucra în felul următor. Deci aici sunt 7 piciorușe mari. Noi pe ăsta ele vom face 5, exact pe mijloc. 5 piciorușe mari. Un ochi de lanț. În spațiul ăsta iarăși vom face 5 piciorușe mari. Un ochi de lanț. Și iar venim peste astea 7 piciorușe mari. Exact pe mijloc facem 5 piciorușe mari. Și acum 5 ochiuri de lanț. Piciorul mic, pardon, piciorul mare păstă piciorul mare. 3 ochiuri de lanț. Și aici picioare mari păstă picioare mari, un ochi de lanț și iarăși cele 5 picioare mari. Logica e că aici după bară avem 5 ochiuri de lanț, în rest avem 3 ochiuri de lanț între modele, da? Pe interior. Și iar înainte de a ajunge la bară vom avea iarăși 5 ochiuri de lanț. Da? La bară avem un pic mai lărguț. Bun, ne vedem când ajungem aici la capăt. Da, pe măsură ce lucrăm și avansăm, capătul ăsta devine din ce în ce mai amplu. Vă mai spun că bara e formată din 5 piciorușe mari. Nu uitați că în grupa asta dinainte de piciorușele astea mari din bară avem 5 piciorușe mari, 3 ochiuri de lanț, 5 piciorușe mari și 5 ochiuri de lanț. Mai facem 5 ochiuri de lanț și intrăm pe capăt. În barele astea de pe capăt. Astea 4 se repetă în felul următor. 5 piciorușe mari. Dacă trebuie să luăm și jetă, dacă facem piciorușe mari. 5 ochiuri de lanț.
Bun, am lucrat astea 4 grupe. Și acum facem 5 ochiuri de lanț. Suntem tot în capăt. Aici avem un picior mare de făcut. Și puteți intui ce se întâmplă, nu? Facem 5 ochiuri de lanț. Și aici, unde avem 7 piciorușe mari, vom face 5 piciorușe mari. Un ochi de lanț. 5 piciorușe mari în arcadă. Un ochi de lanț și iară 5 piciorușe mari, unde am avut 7. Cinci ochiuri de lanț și avem iarăși piciorușul ăla mare. Și cele 5 ochiuri de lanț și să repetă segmentele alea de 4. Putem să le spunem bare noi. Astea sunt niște bare noi, astea 4 segmente care urmează. Și modelul se repetă de aici încolo. Cam asta a fost rândul 11. Ne vedem cu rândul 12. Să ne apucăm de rândul 12. Trebuie să văd unde mi-e capătul. Ridicăm rândul în primul rând cu 3 ochiuri de lanț. Aici pe mijloc facem un picior mare, un ochi alunecat, un picior mare. Și aici pe capăt, un alt picior mare. Da. Așa. Rândul 12 e un pic mai special. Acum facem 8 ochiuri de lanț. Da, acum. Și aici, în grupele astea, voi face un picior mic. Aici 3 picioare mici în arcadă. 2. Da, bine. Și încă unul, un picior mic aici. Deci trebuie să fie 5 piciorușe mici și facem 5 ochiuri de lanț. 3, 4, 5. În piciorul mare avem picior mare. Și acum avem iarăși 7 ochiuri de lanț. Aici avem 3 grupe de picioare, de câte 5 picioare mari. Reluăm 7 ochiuri de lanț. Și unde avem 5 piciorușe mari, lucrăm 5 piciorușe mari. E defocalizat. După care 2 ochiuri de lanț și tot așa, unde avem 5 piciorușe mari, facem 5 piciorușe mari. Două ochiuri de lanț. Cinci piciorușe mari, 7 ochiuri de lanț. Un picior mare, unde avem picior mare. Și acum avem 3 ochiuri de lanț. Mă scuzați, 5 ochiuri de lanț, că suntem pe
începe să se adune modelul și aici trebuie să facem tot 5 piciorușe mici, dar le luăm două de pe o parte, unul din arcada mică și două din partea asta altă. Una, două și facem 5 ochiuri de lanț. Și iarăși să repetăm modelul. Acum începe să se strângă cum ar veni evantaiele astea. Aici se strânge. Ia focalizează un pic. Aici se va strânge și aici se va extinde. Bun, ne vedem când ajungem pe capete. Bun, pe capăt de rândul 12. Nu mai arăt bara că am arătat-o de atâtea ori. Țineți minte că avem și o bară. De acum înainte avem 4 grupe de câte 5 piciorușe mari cu 5 ochiuri de lanț. Am terminat grupele de 5 piciorușe mari cu 5 ochiuri de lanț. Aici facem picior mare. 7 ochiuri de lanț. Și unde avem picioare mari, facem aici picioare mari. Trebuie să avem 3 grupe de câte 5. Asta e prima grupă. Două ochiuri de lanț. 5 piciorușe mari. Da, ce-mi place că mă grăbesc și lucru în apă, da. O să mă grăbesc și eu încet. Două ochiuri de lanț. 5 piciorușe mari. Așa, acum facem 7 ochiuri de lanț. 7 piciorul mare în locul acesta. De aici încolo să repetă modelul. Ăsta a fost rândul 12. Vă rog frumos să vă abonați ca să putem bate sistemul ăsta de reclame de pe YouTube. Că și-au permis să puie reclame și nu m-a întrebat nimeni. Și nici nu primesc altceva. Da, poate păstă ochi. Așa că abonați-vă. Și bineînțeles, vizualizați ce vă place. Că aveți din ce alege. Da, bun, ne vedem. Mâine e duminică, nu ne vedem. Ne vedem numai pe luni. Uite, i-am plăcut în continuare, vă pup.